În primele două luni ale acestui an, 30 de copii au fost preluați în regim de urgență de către Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Dâmbovița. Cele mai multe dintre cazuri au fost semnalate prin telefonul copilului, 50. Dintre acestea, 22 s-au dovedit a fi reale, astfel că acești copii se află acum în centre de primiri urgențe din Dâmbovița sau la asistenți maternali profesioniști. Alți 8 copii au aceeași soartă din cauza că au fost părăsiți în maternitate. La începutul anului, la centru de consiliere pentru copilul abuzat, neglijat, exploatat, telefonul copilului, s-au primit 50 de sesizări privind situații de abuz, neglijare, exploatare a copilului. În urma acestor sesizări au fost preluați 22 de copii în regim de urgență, dintre aceștia 4 au fost plasați la asistent maternal profesionist, 13 la centru de primire în regim de urgență pentru copilul abuzat, neglijat, exploatat, iar 5 copii se află în plasament familial la rude. În ceea ce privește copiii părăsiți în maternitate, de la începutul anului s-au primit sesizări privind 8 copii părăsiți în maternitate, 4 fete și 4 băieți. Dintre aceștia, 6 se află în plasament în regim de urgență la sistem maternal profesionist, iar 2 copii se află în plasament la centru de primire în regim de urgență pentru copilul cu handicap sever din Găiești. În ceea ce privește mamele minore, au fost înregistrate de la începutul anului 26 de cazuri. Acestea se află în monitorizarea autorităților publice locale. La nivel național, potrivit telefonul copilului.ro, s-au înregistrat până la 7 cazuri de abuz asupra copilului pe zi. Aproape jumătate dintre cazurile semnalate anul trecut, care au necesitat intervenția autorităților, au vizat abuzul asupra copilului. În anul 2013 au fost înregistrate 106.885 de apeluri, iar peste 5.000 dintre acestea au necesitat, pe lângă consiliere și monitorizarea continuă a specialiștilor asociației și intervenția instituțiilor abilitate, acest număr fiind cu 18,56% mai mare decât în 2012. Printre cele mai grave forme de abuz sesizate au fost molestarea fizică, 35,80%, neglijarea, 33,61% și abuzul emoțional, 12,39%. Telefonul copilului a înregistrat și o creștere a numărului de abuzuri sexuale semnalate. Numărul cazurilor de abuz sexual asupra copilului, exploatare prin muncă, cerșetorie și trafic de minori a fost anul trecut de 12,85%, mai mare față de 2012, fiind înregistrate 325 de astfel de situații. 79% dintre cazurile de abuz sexual au fost raportate de fete sau femei, iar în majoritatea cazurilor, agresorii erau persoane cunoscute copiilor victimei. În 65,05% dintre cazuri, victime au fost fete cu vârste cuprinse între 10 și 12 ani.